importante. Vă spuneam însă că s-a ajuns și la o plângere la poliție după ce Florina Presada de la USR ar fi fost înjurată de un senator PSD. Iată ce a declarat aceasta. Domnul Brăiloiu a avut o ieșire, va avea o plângere. Ce ieșire? Ce a fost? Pur și simplu m-a înjurat, nu vreau să reproduc acum aici. Vom face plângere către biroul permanent al Senatului, desigur. Vom cere sancționarea dumnealui. Domnul Brăiloiu trebuia sancționat atunci pe loc. Înjurătură nu a continuat, a fost doar o simplă înjurătură. Au continuat, desigur, atât el cât și celălalt senatori PSD, au fost extrem de deranjați de faptul că le dădeam cărți. Acum înțeleg de ce unii dintre senatorii PSD vorbesc cum vorbesc, pentru că atunci când trebuie să citească o carte, ei o aruncă pe jos. Data viitoare le vom oferi cărți de colorat sau cărți de joc. Dacă domnul Brăiloiu ar avea răbdarea să citească această carte, probabil că ar avea ocazia să se identifice sau nu cu unul dintre persoane.